cloșca, mami, hai. Cloșca, Foca, numără, lezor, puișor, puișor, 5 sunt capre, 5 cinci cați, în total în total, sunt sunt 10 10 frați. faci. Pavlu, Bravo, Ianis! nu mie telefonul. Dacă mă arăși frumos, Dar loc, dăm telefonul. îl vrei tu? Da. Ce să faci cu el? Dăm telefon. Păi spune-mi, stai puțin, spune-mi ce vrei să faci cu el. Eu pot să aici. Bine.